situații de la Spitalul Județean, de chioșcuri și de toate minunile astea ce există acolo, cu toate că e nevoie de aceste chioșcuri, având în vedere situația alimentară sau cota sau calitatea mâncării pe care au deținuții ei, ăștia de la spital vin, era vorba și despre deținuți, că despre asta vreau să fac o comparație, că spitalul are hrană mai puțină și mai proastă, bolnavi din toate noastre zâmbiți așa ironic, nu v-aș dori să ajungeți nici într-un loc, nici în altul, ca să faceți o comparație. Bolnavi din spital au o cota de hrană mult mai proastă decât deținuții din penitenciarul Botoșani și ca atare, ei mai apelează și la aceste chioșcuri să-și completeze necesarul de hrană. Dar la ora actuală sunt concesionate, sunt închiriate 220 de metri pătrați, de pe care Spitalul Județean câștigă aproximativ 2.187 de euro. Avem un exemplu concret, domnule președinte, o oarecare unitate din Suceava, sau o fel de ăștia mai băieți, mai isteți, așa cum se din energie, a venit la noi cu o caravană de asta tip, cum se cheamă de asta, care e folosit în teatrurile de operațiuni, o plasat în spatele spitalului, spune că va o concesionat o suprafață de lângă vis-a-vis de morgă, să funcționeze un tomograf, sau nu știu cum se cheamă ăla, dar nu mai funcționează, dar nici bani nu au mai dat la Consiliul Județean. Suntem de acord cu înființarea asemenea chioșcuri, dar haideți să avem în vedere și crearea unor condiții optime pentru analiza fiecare bolnave și nu numai o analiză într-un laborator particular, ci poate sprijini și Spitalul Județean. Având în vedere că la Spitalul Județean, defectându-se, nu o să mă ocup de șobolări, nu mai știu, defectându-se un aparat al spitalului, un tomograf, s-au cheltuit nici mai mult, nici mai puțin pentru repararea lui 70.000 de euro ca să fie utilizat într-o fel sau altă spital. Dar dacă avem și această alternativă a acestui laborator, mi se pare că era mai corect. V-aș ruga pe dumneavoastră, pe executivul Consiliului Județean, cel care răspunde, vicepreședintele care răspunde de spitale, să aibă în vedere o analiză a acestei posibilități a înființării acestui cabinet de imagistică. Vă mulțumesc.